de la Neacoman și după partea ailaltă și după ailaltă și nu mai știe nici cu ce să facă. Nu e nimeni pe acolo, nici Mihai, nici... Mihai a plecat pe ăsta și n-a mai apărut. Deci eu cu Mihai nu plăcea. Ai filmat pe aici? Uite pe aici. La pui, pe acolo, pe unde e. Așa ploaie, mamițicule, n-am văzut de când m-am născut în satul ăsta. Mai avea puțin și ne lua. Ce să mai facem? Ne ia apele. Dacă așa vrea Dumnezeu. Și toate astea și toate, bine că e de la Dumnezeu ploaia, că asta e. Dar până acum, fostul primar, n-a făcut, pentru care nu l-a votat, n-a făcut nimic. A făcut șoseaua, a făcut șanțurile, a făcut izvoarele. Și la cei care nu l-a votat, a trecut peste ei. Veniți, uite, vă trimit filmare să vedeți ce a făcut în satul ăsta și nimeni nu l-a tras la răspundere decât Dumnezeu. Ce să văd? Nici nu mai am cuvinte să mai... Mulțumim lui Dumnezeu că n-a intrat apa în casă. Și atât. Ce curtea și grădina și toate alea s-au făcut zop. Dar cu alea o luăm de la capăt. Viața la țară pentru noi este din obligație. Din mai multe evenimente. De-aia am ajuns aici. Nu că a fost neapărat să venim. Am fost forțați din prejurări. Dar ne-am adaptat, așa cu toate greutățile care le-am avut. Că dacă nu puneam umărul la treabă din timp, nu aveam nimic până acum. De când am venit, am intrat în pâine, În mămăligă. în pământ, nu în pâine. De-am făcut ce să vede totuși. A fost un val greu, dar am trecut peste el. Acum când am trecut peste el, avem alt val. Că a venit bătrânețe. Că nu mai putem. Nu se mai poate. O vârstă prea înaintată, dar nici prea jos. Ca să zici că, vezi, Doamne, prea m-am urcat sau sunt prea coborât. Dar mergem cu ea înainte, cu sănătate. Dacă mă aveau, dacă nu, ăla de să știi. Viața m-a învățat multe. Și am trecut pe multe greutăți. Și am ajuns unde sunt. Dar cu greu. Fără prea mult ajutor din partea altora. Am muncit non-stop. Ca să fie de toate. Și este. Și ne bucurăm. Și aici avem și de voi. Așa că nu duce lipsă de nimic decât de voi. Că sunteți departe. Nu duce ei lipsă, nu duce. Noi! Păi a zis nu duceți lipsă. Nu duce lipsă de nimic, dar duce lipsă de ei, că sunt departe. Poate, pe parcurs,
O să mai veni și aproape de noi. Pe mine nu mă întreba că pentru mine nu e frumoasă. Sub nicio formă. Viața pentru mamaia ta, aici la țară, nu e frumoasă. Dar n-am avut încotro. Așa a fost destinul. Nepoți. Nu-i deosebire între unul și altul. Sau un dor mai ușor pentru unul și mai greu pentru altul. Dintre nepoți, Răzvan a fost mai apropiat așa, că l-am crescut noi de la 3 zile de când a venit de la maternitate. El a fost primul nepot. Până la 2 ani și 6 luni. El n-a dormit o zi la părinții lui acasă. Dar nu că când ați venit și voi și tu, David și Irene, tot așa v-am iubit. Nu s-a făcut diferență între unii și alții. Dar nici tu n-ai crescut cu noi, nici Irene n-a crescut cu noi. Dar Răzvan a fost mai apropiat de noi. Ce să mai zic, că mi-e dor de toți. Cât am fost de mulți și de apropiați, atât am rămas de puțini. De puțin doar 2 moși. Adică nu 2 moși, un moș și o babă. Fără niciun sprijin, fără niciun ajutor. Și asta e viața. Spune-mi, doar ce ai cu mine, te-am purtat destul de bine, te-am purtat din deal în vale, ți-am făcut voile tale. Cine nu știe ce-i dorul, doarme în pat ca pruncușorul, nu-i cu gânduri rătăcit și trăiește liniștit.